Ei, și după cum v-am zis în videoul anterior, ne-am și apucat de treabă cu o împământare verticală. Și aici trebuie să vă povestesc câteva chestii, pentru că sunt anumite nelămuriri pe care unii oameni le au legate de tipul ăsta de împământări. Aici avem echipamentele, cât ador eu rucsacul ăsta de la Vitopropec, deci number one. Momentan avem 4 electrozi introduși, mai avem aici 2. Suntem cu valoarea la 1,97, măsurat acum câteva minute, și ca să vedeți că e pe bune, o mai măsurăm o dată. Așa, punem aici frumos crocodilul și mai dăm un test. Da, deci e valoarea aceeași. Aici avem 2 fix. Da, pe aici fluctuează. Ce faci, Fane? Număr 2. Da? S-ai terminat treaba? Da. Bun, și care sunt problemele care apar la genul ăsta de prize de pământ? În primul rând, ăsta este cel mai nerecomandat mod de a face o priză de pământ. Dar, din păcate, în anumite situații este singura posibilitate, pentru că dacă ai curtea betonată, cum este în cazul acesta, este betonată, apoi pavele peste, nu prea ai unde să faci șanț, nu știu cum să vă zic. Și nu ai decât să faci așa o gaură, faci o astfel de priză de pământ de adâncime. În momentul de față avem 4 electrozi la 1,5 metri, adică suntem la o adâncime de 6 metri. Avem o valoare de 2 ohmi și ne lovim de una dintre problemele care apar la genul ăsta de prize de pământ, și anume că nu mai intră electrozii. Adică în ăsta ultimul am bătut de, i-au sărit capacele, uitați, i-am făcut și ca o șaibă aici. Ăsta, chiar dacă l-aș mai bate în jos, va lărgi gaura și pământul nu va mai face contact cu electrozii, dar nu mai intră, adică am bătut în electrodul ăsta, cred că o jumătate de oră să reușesc să-l bag atâta. Și în orice caz suntem în parametri. Vreau să mai bag ceilalți 2 electrozi, dar nu se mai poate, din păcate. Genul ăsta de prize de pământ este foarte evaziv. După experiența mea cu toate prizele de pământ care le-am mai făcut în genul acesta, undeva la 70% din ele au ieșit în parametri. Pentru că am avut problemele, fie oricât de mulți electrozi am băgat, am ajuns și până la 12 electrozi, priza de pământ nu a ieșit în parametri, deoarece în adâncime era sol care nu avea o dispersie bună, ori era nisip, ori era pe pietriș și așa mai departe, ori ne lovim de problema, cum este și aici, faptul că nu mai intră electrozii, dar măcar aici am reușit cu cei 4 pe care i-am introdus să scoatem valoarea corespunzătoare. Ori nu mai intră electrozii și nici valoarea corespunzătoare nu iese. Adică asta este evazivă, nu poate garanta nimeni genul ăsta de priză de pământ că va ieși în parametri. Aici am avut noroc, am avut un sol bun, din câte se pare. Nici teste de rezistivitate sol nu prea poți să faci, pentru că testul ăla verifică solul de la suprafață, nu cel din adâncime. Eu degeaba am 2 metri de pământ de calitate bună la suprafață dacă în adâncime nu este ok. Și cam astea sunt problemele de care ne lovim. Genul ăsta de priză de pământ e cea mai nerecomandată, dar este de compromis în momentul când nu ai unde să sari. Următoarea după ea este clasica împământare artificială făcută în șanț. Recomand un șanț de minim 12 metri, așa în medie. Bineînțeles, acolo se face un test de rezistivitate sol ca să aproximezi cam câți electrozi ai nevoie. Minim un 12 metri pentru 5 electrozi la 1,5 metri sau 15 metri pentru 6 electrozi. Sau mai mulți, în funcție de ce tip de sol ai. Dar cea mai recomandată priză de pământ pe care o poți face, fără doar și poate, este priza de pământ naturală care se face în fundația casei, care undeva la 99,9% din cazuri îmi iese foarte, foarte bună, îmi iese în parametri.
undeva între 0,4 și 2 ohmi le-am avut toate prizele de pământ făcute în fundație. O singură dată am pățit să nu-mi iasă la o fundație care era turnată direct pe piatră. Nu aveam deloc dispersie, mă rog, poveste lungă. Ideea este că dacă se face o casă nouă, priza de pământ se face în fundația casei. Se leagă platbanda perimetral de fier. Recomandat, dacă vrei, poți să-i mai pui la colțuri câte un electrod în plus ca să ai contact mai bun cu pământul, în cazul în care ai polistiren pe o parte și pe cealaltă. Așa că, dacă sunteți la stadiul de proiect și încă nu v-ați apucat de casă, împământarea este cea mai importantă la instalația electrică și cel mai recomandat este să o faceți direct în fundație. Bineînțeles, nu faci o împământare fără să o măsori. E foarte, foarte important. Pentru că nu știi ce surprize poți să ai. Poate să fie un sol de calitate proastă și să nu iasă corespunzătoare. Am mai avut situații, prize de pământ de genul acesta, după cum am zis, unde am introdus destul de mulți electrozi. Am mai avut prize de pământ care mi-au ieșit, să zicem, la 2,5 sau 3 ohmi și după o perioadă de timp au ajuns la 4 ohmi. Dar chestia asta se întâmplă deoarece priza de pământ trebuie măsurată în anumite condiții. Trebuie să aibă solul cât de cât o anumită umiditate, adică trebuie să fi plouat măcar o dată în ultimele două săptămâni. Trebuie să nu fie o temperatură mai mare de 25 de grade afară, pentru că influențează acele două sonde, în cazul în care este cald afară și este foarte puțină umiditate în solul de referință. Așa că nu vă mai luați după orice fel de măsurătoare a prizei de pământ. Se fac câteva calcule, se ia un factor de hazard de care trebuie ținut cont, pentru că solul, dacă acum are o anumită umiditate, îl se mai poate usca undeva la 50%. Spre exemplu, dacă eu am priza de pământ care trebuie să o scot sub 4 ohmi, ideal, pentru a fi în parametri în orice condiții, eu trebuie să o scot undeva la sub 2,5 ohmi, pentru a nu crește valoarea în timp, în cazul în care solul se va usca foarte tare. În orice caz, aici se va betona din nou. Aici se va închide cu un perete și se va construi, adică unde este aici curtea acum, se va construi ceva, un hol, o recepție pentru... Mă rog, nu contează. Ideea e că aici nu va mai fi în exterior. Va fi o zonă interioară acoperită cu beton. O să punem aici o piesă de separație și o să ne legăm la contorul de aici. Ne-am făcut și noi aici o priză de șantier pentru că ne-am apucat de execuția instalației. O să vă arăt în zilele care urmează cum decurge operațiunea. Este o casă veche care acum se renovează, dar vă țin la curent cu detalii. Așa că, până una alta, ne vedem la filmulețul următor.